Bună ziua tuturor! Azi vreau să vorbim despre conceptul de reîncarnare. Este un subiect fascinant care a fascinat oamenii de secole. Reîncarnarea este ideea conform căreia sufletul unei ființe vii continuă să trăiască și să se reîncarneze într-un alt corp sau formă după moartea biologică. Se spune că toți copiii care se nasc nu sunt suflete noi, ci suflete care au mai trăit pe acest pământ sau suflete care vin la încarnare din alte universuri sau sisteme solare, iar întruparea terestră le este necunoscută. Este interesant să observăm că nu toate sufletele au aceeași vechime astrală. Unele sunt foarte bătrâne, având milioane de ani, în timp ce altele sunt mai tinere, având doar câteva sute de mii de ani. Această idee poate explica de ce un copil se poate naște sănătos într-o familie iubitoare cu posibilități materiale, în timp ce altul are deficiențe, necazuri și părinți denaturați. De fapt, aici intervine legea karmei, care este legea supremă a cauzei și efectului. Dar cum poți ieși din legea karmei? Plătindu-ți toate datoriile și primind înapoi tot ceea ce ți se datorează. Este un fel de punct zero, un punct în care nu mai datorezi și nici nu ți se mai datorează nimic. În momentul în care trupurile mor, sufletele eliberate trec din planul terestru în cel astral, în locul specific și conform cu vibrația fiecăruia. Aici intervine principiul densității luminice. Cu cât un suflet este mai luminos, cu atât el va accede către planuri vibraționale mai înalte. Cu cât sufletul este mai întunecat, cu atât va ajunge în planuri mai grosiere. Acest lucru depinde de gradul de dezvoltare și evoluție a fiecărui individ în parte. Uitarea este o altă lege a universului. Ea trebuie să existe pentru ca omul să poată anihila karma. Crezi că ai fi capabil să te căsătorești cu ucigașul tău dintr-o altă viață dacă ai ști cine este el? Sau să îți iubești copilul dacă ai ști că el este întruparea celui care te-a ucis în trecut? Pentru ca karma să poată fi îndeplinită, legiuitorul trebuie să devină nelegiuit, călăul victima, copilul părinte, medicul pacient și tot așa, până când fiecare suflet își va fi însușit toate aceste vibrații, trăiri, desăvârșindu-și cunoașterea. Când acest lucru va fi îndeplinit, el va ajunge la înțelepciune. Astfel, după fiecare moarte biologică, sufletul trece printr-un proces de evaluare a vieții pe care a trăit-o. Acest proces se numește judecata sufletului și are rolul de a analiza și a evalua toate acțiunile și gândurile pe care sufletul le-a avut în viața sa anterioară. În funcție de rezultatul acestei evaluări, sufletul va primi o nouă șansă de a se reîncarna sau va fi nevoit să mai rămână în planul astral pentru a-și continua procesul de evoluție. Un alt aspect important al conceptului de reîncarnare este legat de ideea că sufletul este etern și că trupul fizic este doar o coajă temporară. Astfel, sufletul poate să se reîncarneze în orice formă de viață, nu doar în corpul uman. În acest sens, conceptul de reîncarnare este strâns legat de ideea de interconectivitate a tuturor formelor de viață și de faptul că toate ființele sunt parte din același întreg. În concluzie, conceptul de reîncarnare este unul complex și fascinant, care are la bază ideea că sufletul este etern și că trupul fizic este doar o coajă temporară. Prin intermediul acestui concept, se poate explica de ce unii oameni se nasc într-o situație bună, iar alții într-o situație dificilă, precum și faptul că fiecare suflet trece prin mai multe încarnări pentru a-și continua procesul de evoluție. Totodată, prin conceptul de reîncarnare, se deschide oportunitatea pentru o mai mare înțelegere și respect față de toate formele de viață și față de întregul univers. Alte videoclipuri asemănătoare și interesante găsiți chiar aici pe ecranul de final și pe linkurile din descriere. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim data viitoare!